Doamne ajută și bun regăsit, vă spune Părintele Eugen Tănăsescu la o nouă ediție a emisiunii Cuvânt Dobrogean aici la Radio Dobrogea. Astăzi avem bucuria de a avea din nou alături de noi în studio pe domnul Cristian Tănase, coordonator al proiectului Schimb de Carte Ortodoxă, a poposit la Radio Dobrogea. Bine ați revenit, Doamne ajută! Doamne ajută, bine v-am regăsit, Părinte! Să spunem ascultătorilor că vizita dumneavoastră la noi este ocazionată de încheierea etapei, cum să-i spunem, ediției de toamnă a acestui proiect Schimb de Carte Ortodoxă. V-am invitat ca să discutăm despre acest proiect, pentru că an de an l-am văzut crescând. Iată, ați devenit și, din ce știm noi, cumva și externi, aveți și desfășurarea acestui proiect în străinătate. Așa că o să vă rog pentru început și pe scurt să ne prezentați un pic istoria acestui proiect. De unde a plecat el, ce s-a dorit a fi, ce a ajuns, cum se desfășoară? Acest proiect este ideea teologului Laurențiu Dumitru. I s-a înfilipat în minte în decembrie 2008. Iar abia în martie 2009 l-a pus în practică la Mioveni în Pitești. După aceea s-a desfășurat aleatoriu mai multe orașe din țară. Timp de un an de zile s-a oprit, nu s-a mai desfășurat, iar odată cu înființarea Asociației Tineri Ortodoxi și Ortografite, cu acordul inițiatorului, l-am preluat noi. Ce am adus noi nou asupra acestuia este faptul că l-am catalogat în ediții, l-am făcut pe ediții și l-am extins și în străinătate. Dintr-un proiect aleatoriu național, am încercat noi să-l facem un proiect internațional, desfășurat în mai multe țări. Povestiți-ne unde s-a desfășurat această ediție de toamnă de anul acesta a proiectului. Da, dacă până acum Schimb de Carte Ortodoxă în sănătate se desfășura numai în Republica Moldova și în Turcia, anul acesta s-au alăturat alte două țări proiectului nostru, Germania și Austria, iar în România s-a desfășurat în câteva orașe, mai puțin de data aceasta, deoarece au vin și sărbătorile și febra aceea și în școli, cum sunt și la magazine. S-au desfășurat în Brașov, în Tulcea, în Isaccea, din un oraș din județul Tulcea, în Drobeta, Turnul Severin și în Vânju Mare, în județul Mehedinți, precum și, nu în ultimul rând, în Constanța, în 7 centre în Constanța. Aveți un criteriu anume după care alegeți aceste locații sau ele sunt cumva și exprimarea dorinței locuitorilor de acolo, să spunem, credincioșilor de acolo? E exprimarea și dorinței și cum am ales eu, de exemplu, Mehedinți, județul Mehedinți. Între ghilimele mi se puseser mie pata pe orașul acesta și am încercat prin mai multe persoane, prin 5 persoane, să iau contact cu cineva din Mehedinți ca să realizez proiectul. Fiecare persoană cu care luam legătura mă refuza, era foarte ocupată, până când într-un final am luat legătura cu un inspector, cu domnul Cristinel Degeratu, care i-a comunicat colegii sale, domnișoara inspector de religie, profesor Daniela Săftoiu, și au pus la cale acest proiect, l-au realizat în trei centre, în Drobeta, Turnul Severin și într-un centru în Vânju Mare. Deci a fost și dorința lor de a-l realiza și de a-l face în cât mai multe centre. Dacă cineva vrea să îl organizeze, poate să vină la dumneavoastră să zică: domnule, uite, vrem să facem și noi ce ar trebui să facem. Sigur că da, oricine. Deci răspundeți chemării dacă este nevoie. Unde vă pot găsi însă? Cum dau de dumneavoastră? Aveți un site, aveți o căsuță de e-mail, ceva? Avem și site-ul pe Constanța, încă nu există. Avem un Facebook al Asociației Constanța și și o adresă de e-mail. Care este site-ul și adresa de e-mail? facebook.com/asociatiaortografiti.constanța. Acolo o să ne găsească. Asta e pagina de pe Facebook, da, site aveți, propriu-zis? Constanța, nu, București are. La Constanța încă se lucrează. La București, www.asociatiaortografiti.ro. Și căsuța de e-mail? Iar căsuța de e-mail cristian.tanase@asociatiaortografiti.ro. Deci este căsuța unde vă pot contacta unde chiar pot pe dumneavoastră. Contacta, dacă este cazul, le pot lăsa și un număr de telefon 0722 733
4-3-5. Bun, o să-l afișăm și pe ecran pentru cei care doresc. Acum să mergem la... Spuneați că anul acesta, pe lângă Constanța și câteva orașe din țară, s-a desfășurat și în afară. Cum a fost receptat în afară? Că știm că afară diaspora românească are anumite caracteristici, nu este chiar ca în țară. Da, am avut bucuria să particip la deschiderea oficială a proiectului pe 18 noiembrie în Istanbul, în Turcia. Acolo de acel proiect s-a ocupat părintele paroh al comunității ortodoxe din Istanbul, părintele Sergiu Vlad. Chiar dacă în Turcia au participat tineri de orice vârstă, au fost și tineri studenți din România, dar au fost și persoane mai în vârstă, a fost receptat foarte bine, aș putea spune, pe lângă faptul că la sfârșit toți doreau cărțile pe care au fost prezentate, toți doreau să le citească, să în cursul întâlnirii au existat și foarte multe întrebări. Întrebări care pot spune că sunt firești pe care omul nu le știe și e bine să se întrebe, întreabă și... Deci, practic, pe lângă schimbul de carte propriu-zisă pe care vi l-ați propus, are loc și un dialog. Există și o dezbatere acolo și... Cel mai util când se prezintă o carte, să se creeze un dialog. În momentul în care vin, nu știu, ca la școală, pur și simplu, prezint cartea și m-am dus înapoi în bancă și următorul și următorul, parcă nu... Adică nu e o simplă oră de religie. Nu, e puțin extra, dacă putem spune așa. S-au prezentat cărți, au fost puse întrebări, s-a creat un dialog. Deci mai întâi s-a început cu părintele Sergiu Vlad, a vorbit despre importanța citirii cărți ortodoxe, ce foloase tragem din acestea. Iar după aceea s-a prezentat proiectul, cărțile și s-a început dialogul între invitați și participanți. Așa apreciați că în străinătate proiectul a avut succes? Am participat la Istanbul și da, a avut succes. Da, da. Am primit zilele trecute informații din Republica Moldova, de la Chișinău și la fel, altcineva l-a organizat de data aceasta. M-am uitat și pe poze, am văzut foarte, foarte interesant, a fost și discuția de acolo, părintele Severian Gherașt, părintele paroh al Bisericii Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava din Chișinău, a fost invitatul întâlnirii de acolo. La fel, cam la fel s-a concretizat, s-a vorbit despre cărți, au fost atât de mult și s-a vorbit încât nu au avut timp toți să le prezinte și cei de acolo mi-au spus că așteaptă cu nerăbdare o nouă ediție ca să poată să prezinte toți cărțile, fiindcă întâlnirea se lungisere destul de mult și era noapte deja. Bun, deci în străinătate și în țară a mers bine proiectul. Haideți să vedem cum a mers la Constanța, că suntem aici pe Pământ Apostolic. Unde s-a desfășurat, mai întâi spuneți-ne, acest proiect? Constanța s-a desfășurat în 7 centre. Pe 19 noiembrie la Colegiul Național de Arte Regina Maria, unde invitat a fost părintele Valentin Berechet. Pe 20 noiembrie la Liceul Teoretic Traian, invitat a fost părintele Răzvan Mare. Pe 21 noiembrie la Colegiul Național Pedagogic Constantin Bretescu, unde invitat a fost părintele Bogdan Papa Costea. Pe 22 noiembrie acesta s-a desfășurat la Liceul Teoretic Ovidius, unde invitat a fost părintele Protosinghel, asistent universitar dr. Maxim Vlad. Pe 23 noiembrie la Liceul Teoretic Decebal invitat a fost părintele Daniel Ivan. Pe 27 noiembrie la Colegiul Național Mihai Eminescu, unde invitat a fost dumneavoastră, ne-am văzut acolo, da? Tăsescu, iar pe data de 4 decembrie la Liceul Teoretic George Călinescu din Constanța, invitatul a fost părintele asistent universitar dr. Iulian Ispășoiu. În aceste 7 centre din Constanța am angrenat 394 de elevi și 10 profesori. Față de ediția din primăvară a fost cu 150 de persoane mai multe. Data trecută, la ediția de primăvară în Constanța, au fost în jur de 250 de persoane care au participat, acum 394. Iar pe ansamblul proiectului au participat aproximativ 700 de persoane. Deci sunteți în creștere, cum ar veni, da. Și ne-am bucurat pe viitor să auzim acest proiect dezvoltându-se
și fiind în fiecare județ. Dacă s-ar desfășura în fiecare județ, măcar ședință de județ, tot ar fi o problemă. Asta va fi funcție de cum veți coopta, bănuiesc, inspectorii de religie, profesorii, da. Că înțeleg că el este foarte lipit de școală, fiind vorba de carte, e pe domeniul educațional. La început acest proiect se desfășura foarte mult în biserici, în paraclise. Eu am adus, pot spune, acest proiect în școli și în licee prima dată la Constanța. L-am început acum 2 ani de zile într-un singur liceu, la liceul Decebal. Timp de 2 ediții l-am făcut numai acolo, iar anul acesta, în martie, l-am extins în 7 centre și în ediția de toamnă, la fel, tot în 7 centre. Am stat și ne-am gândit, tinerii fug într-un fel de biserică, și dacă făceam acest, poate în Constanța, cum am gândit eu, acest proiect în biserici, cu siguranță erau mai puțin participanți. Așa că am venit noi la ea acasă cu proiectul și discuțiile au fost cu totul altfel. Evident, pentru că până la urmă cultura ortodoxă, educația ortodoxă, cartea ortodoxă te însoțește și, sau ar trebui să te însoțească și în viața de zi cu zi. Nu trebuie să o găsești numai la biserică, pentru că almitrea o să rămâne la nivelul ăsta de a-L închide pe Dumnezeu în biserică și când plecăm de acolo o să ne vedem de ale noastre. Spuneți-mi, din toată desfășurarea proiectului, puteți să ne relatați un moment pe care îl socotiți cel mai frumos sau foarte frumos sau emoționant, ceva deosebit? Aș putea să vă spun două momente. Unul la Constanța a fost un moment în care toți nu știam ce să facem, cum să reacționăm. La Colegiul Național de Arte Regina Maria, doi copilași, aș putea spune, Ana Marie Marian și Vlad, de 7 și 9 ani, la un moment dat, spre sfârșitul întâlnirii, s-au urcat pe scenă și au început și au cântat Tropare. Atât de frumos au cântat încât pur și simplu nu puteai să vorbești nimic, stăteai și îi ascultai altceva, nu aveai ce să faci. Am rămas toți foarte impresionați. Și un alt moment foarte frumos, aș putea spune, a fost la îndrobeta turnul Severin, când am participat. În prima mea întâlnire, a doua lor, la prima nu am putut participa, la Hotel Severin s-au început discuții, s-au prezentat cărți, s-au tot vorbit și la un moment dat pur și simplu, atât invitatul special cât și alți profesori nu mai aveau ce să mai vorbească, pur și simplu stăteam și lăsam pe tineri și vorbeau, comunicau ei între ei și a fost un lucru foarte înțelept din partea domnișoarei inspector Daniela Săftoiu. La Hotel Severin a dus două licee și o școală gimnazială. În alt centru, la fel, a dus alte două licee. Astfel se cunoșteau și copiii și s-au împrietenit și au putut să vorbească foarte liber. Și chiar am rămas foarte impresionat, mai ales un tânăr de la liceu pedagogic, când a fost la Severin, în 3 minute a prezentat o carte, dar cu atâta emoție, încât, la fel, nimeni nu mai putea să mai vorbească nimic. Au fost niște momente foarte frumoase și niște oameni foarte de treabă, dacă aș putea spune, cei din Mehedinți. Pentru că vorbim de proiectul Schimb de Carte Ortodoxă, spuneți-ne, care credeți că este utilitatea lui practică până la urmă? Înțeleg, v-ați propus inițial ca oamenii să afle că există Cartea Ortodoxă, probabil de-aia l-ați și numit așa, dar din ce ați spus până acum, se pare că sunt și niște efecte colaterale, să spunem, benefice sau nu, o să ne spuneți dumneavoastră, da, acum. În primul rând, cum e conceput acum proiectul, majoritatea celor care vin la Schimb de Carte Ortodoxă, majoritatea participanților, când vin se pregătesc, citesc o carte. Poate e prima lor carte ortodoxă pe care o citesc, fiindcă doamna profesoară de religie le împinge cartea în mână, luați-o și citiți-o, sau poate este a doua, a treia carte ortodoxă pe care o citesc, dar... N-ar putea aici cineva să vă acuze de îndoctrinare, știți că mai sunt de ăștia care spun că, domnule, în școală copiii nu trebuie îndoctrinați, de parcă școala n-ar transmite valori.
Da, aici, oricum, cei care participă sunt liberi, nimeni nu-i obligă, le-am și spus. Deci nu este obligatoriu, pentru că a spus de profesoara de religie să nu pară că este obligatoriu. Nu, deci le-am spus și tuturor profesorilor de religie și în ghidul pe care îl avem, să nu fie obligați copiii să participe. Acum fac o paranteză și mi-aduc aminte, anul trecut sau anul acesta, în primăvară, la Arad, a avut loc schimb de carte ortodoxă și după ce s-a terminat schimb de carte ortodoxă vorbim cu părintele de acolo și ne spune, îl întrebăm cum a fost. Și a spus, păi a venit un copil. Și noi foarte un copil, da, am vorbit vreo 3 ore. Și după aceea l-am întrebat și mai doriți să mai continuați și o altă dată? Da, bineînțeles, poate o să vină 2 după aceea. Da. Așa și aici, nimeni nu-i obligă. Cine vrea să vină și mi-au povestit doamnele profesoare, sunt copii care n-au citit niciodată și spune, eu vreau să particip, vreau să vă ajut și pe dumneavoastră, dar nu am carte, dați dumneavoastră o carte ortodoxă. Atunci doamna profesoară îi dă carte ortodoxă și o citește, poate e prima dată când citește această carte. O altă utilitate a proiectului este faptul că nu toți au și posibilitatea de a-și achiziționa cărți ortodoxe de la librărie, pangarele bisericilor. Așa că, la sfârșit, cine dorește chiar poate face efectiv schimbul de cărți dacă pe perioada întâlnirii nu a fost decât schimbul de idei, de păreri. Și astfel, cum a fost, dau exemplu Severinului, după ce s-a terminat întâlnirea, unii au început să facă și schimb de cărți și astfel s-au împrietenit. Încercăm și prin acest proiect să facem grupuri de dialog, să facem prieteni persoane într-un fel cu același scop, dragostea lui Hristos. Pentru că în ziua de astăzi, când peste tot să nu mai apă tulpuri, e cam greu să-ți faci prieteni într-un Hristos. Iar acest proiect îți dă o șansă să-ți faci prieteni într-un Hristos, să te și informezi cu privire la proiectele asociației, la proiectul acesta schimb de carte ortodoxă, dar îți mai dă ocazia să afli și întrebări, să afli și răspunsul la întrebările pe care le ai. Da, pentru că am sesizat, spuneați la un moment dat, de copiii care începuseră să discute între ei. M-am gândit că este bine să continuați acest proiect. Vreau să vă întreb însă, așa, mai indiscret, că uneori, știți, presa e mai băgăcioasă. Vă costă multe resurse cu proiectul ăsta? Aveți prieteni care vă ajută? Din păcate, aș putea spune, dacă tot mi s-a dat ocazia, o să fac o critică. Îmi povestea cineva, un profesor de la un liceu, nu dau nume, și am și anumite cunoștințe, cel puțin pentru Constanța, nu se întâmplă nimic activități în licee, nu au ce să promoveze, ce informații să promoveze, ce știe să promoveze, că ei ar vrea, dar nu găsesc proiecte în licee. În momentul în care m-am dus și am cerut într-un fel ajutorul presei pentru a fi mediatizat și a se face cunoscut ca și alții să se folosească de acest proiect, majoritatea, păi știți că nu trebuie să obținem și noi niște aprobări, dar nu se poate, dar ce presa e să v-a zis că trebuie să obțin aprobări? Da, aprobări de mai sus și... Păi de regulă... Presa nu are nevoie de nicio aprobare ca să difuzeze o știre. Nu putem să venim să vă facem o știre și atunci am fost într-un fel puțin dezamăgit. Într-adevăr, am găsit sprijinul Radio Dobrogea care de fiecare dată ne-a Noi, prin sprijinit. Definiție, trebuie să sprijinim, adică nu facem nimic deosebit. Precum și în ceilalți parteneri media care au fost ai proiectului pe Constanța, Observator de Constanța, Adevărul de Constanța. Puteți să-i spuneți și pe cei la nivel național, că mai dă unii pe internet. La nivel național a fost Trinitas TV, Ziarul Lumina, Ortodox Radio și portalurile ortodoxe Hristostom și Doxologia. Costul proiectului, din păcate, nu am găsit nici sponsor, pentru că
dacă e să fiu corcotaș, sponsorii nu doresc în ziua de astăzi să se sponsorizeze astfel de activități cultural-educative. Dacă ar fi fost cu totul altfel de proiecte, cu siguranță... Da, de regulă sponsorii merg pe principiu, dar mie ce-mi iese. Mie cam așa ce-mi iese. Da, n-am stat încă să fac... Am mai auzit noi și de la guvernare ideea asta, cultura nu produce nimic. E veche în România, teoria asta păguboasă, de altfel. A fost destul de costisitor, n-am stat încă să fac calculul, se ridică poate undeva în jur de 1000 de lei, cu aproximație. Da, iată ce mult ar costa cultura, adică o nimica toată pentru oamenii mai cu dare de mână. E, poate așa critica asta dumneavoastră va deveni constructivă, pentru că n-am întrebat degeaba, un astfel de proiect nu presupune mari costuri, dar este o mare investiție, deși la prima vedere nu e, pentru că omul materialist așa e, nu știe să vadă cele bune fiind orbit. Dar cea mai bună investiție este aceea pe care o faci în educația copiilor. Și atunci eu consider că proiectul ăsta este un proiect de viitor care nu că merită, ci și trebuie sprijinit. Cartea, având o problemă cu prezența în spațiul ăsta educațional și în anturajul tinerilor, să spunem, cu atât mai mult Cartea Ortodoxă, care este o carte aparte și care este și luminătoare de suflet. De altfel, prima carte ortodoxă, Cartea Cărților, tinde să devină, din nefericire, în casele multor, a zis creștini, piesă de muzeu. O pun acolo ca să vadă părintele că o am. E un fel de amuletă de asta. Biblia. Da, e un fel de amuletă. Mi s-a întâmplat, eram într-o zi la un pangar la biserică și vine cineva și întreabă, Biblia aveți? Da. Păi, de care? Și mi-a fost, dați-mi-o pe aceea mare. E bine să fie Biblie în casă și să o am și eu acolo, să o am așa o Biblie de casă. Și a luat-o pe cea mai mare ca să fie păstrat acolo. Probabil ca pliculețul de ceai, să, din când în când mai în moi, da. Să mai iasă ceva zeamă. Mergem mai departe. Cristian Tănase în studioul nostru, coordonatorul proiectului Schimb de Carte Ortodoxă. Ce v-ați propus pe viitor cu acest proiect? Unde îl vedeți, eu știu, peste 5 ani, 10 ani? Ce pregătiți imediat acum constanțenilor și nu numai? Da, constanțenilor și nu numai. Pregătim un proiect... care sper că va da roade, un proiect altfel. În afară de faptul că vom aduce și vom extinde proiectul Dialoguri la Țintă, care ați participat anul acesta în mai la acel proiect pilot. A fost un proiect pilot. Am văzut ce a fost bine și ce nu a fost bine și am dorit ca prin primăvară așa să le extindem și pe acesta, precum Schimbul de Carte, pentru că am observat de la Schimbul de Carte că au foarte mulți tineri au întrebări. Vin unii tineri numai să pună întrebări fără să fi citit, numai pentru simplu fapt că se întâlnește cu un preot. Pentru că am observat majoritatea liceelor sunt profesori, nu preoți, numai profesori sau profesoare. Astfel, pentru că este un nou prilej, mai ales că ei nu prea se duc la biserică să pună... Și e și greu la ora de religie să pui anumite întrebări, pentru că te gândești că ar putea să te coste la notă. Da. Așa, în afara orei, e mai larg. E mai larg. Discuția. Un alt proiect pe care am dorit să-l începem este momentan sub formă de hârtie. Mesaj pentru tânărul de astăzi. Un proiect pe care ar trebui în mod normal să țină câteva luni. Titlul proiectului e foarte sugestiv. Tinerii și nu numai ar trebui să lase un mesaj pentru tânărul din ziua de astăzi. Concretizat, cam atâta ar fi, dar am dorit să scoatem și o carte cu toate astfel de mesaje, cu toate mesajele și de ce nu... să fie distribuită și poate se vor găsi unii sponsori să ne ajute la acest fapt, pentru că am stat și am gândit, e foarte benefic un astfel de proiect. L-am întâlnit la București când a fost anul trecut la ONG Fest, l-am făcut noi puținel 3 zile acolo. E foarte frumos în momentul în care tu tânăr te simți într-un fel terminat, ai o problemă, să-ți găsești un mesaj de încurajare în acea carte, dacă ar exista, de la un alt tânăr, poate la fel ca tine, poate mai ca vârstă mai mic decât tine, și atunci te întărești. Am citit atunci mesaje și de la tineri și de la persoane mai puțin tinere,
Și e la fel, în momentul în care ești trist, dacă citești acele mesaje, îți dă o tărie și vezi pe tineri că se gândesc unii câteodată unii la alții, fără ca ei să-și dea seama. Acum, stând și ascultându-vă, mă gândeam, n-ați luat în calcul și o colaborare cu alte organizații sau ONG-uri de tip creștin? Mă gândesc la ASCOR, Asociația Tinerilor Creștini Ortodoxi, sau, mă rog, mai sunt tot felul de organizații. Cu ASCOR, colaborez foarte frumos cu ASCOR Brașov și cu ASCOR Iași, pe care cel puțin pe ASCOR Brașov și ASCOR Iași îi respect pentru ceea ce fac. Mă uitam de foarte multe ori, fiind și eu un fost ascorist, mă uitam de foarte multe ori pe site-urile ASCOR-ului și am văzut unele activități, unele centre mai în forță în activități, unele mai puțin, altele deloc. Cel puțin ASCOR Brașov, ASCOR Iași, chiar îi apreciez și îi stimez pentru ceea ce fac. Colaborăm foarte frumos cu acestea. Cu alte asociații am început o mică colaborare. Sperăm să Asociația Tinerilor Ortodoxi Români din Germania și din Austria. Sperăm să fie și de acum încolo o colaborare frumoasă. Iar începând de anul viitor, din 2013, să colaborăm cu cât mai multe asociații și să putem să ajutăm pe cât mai mulți tineri. Pentru că noi pe asta ne axăm. Ne axăm în mod special pe tinerii liceeni, dar am avut parte la proiectele noastre să participe și tineri studenți, nu numai liceeni. Mm-hmm. Acum, pe final de interviu, ce credeți că ar trebui să mai afle, eu știu, ascultătorii, privitorii noștri în legătură cu acest proiect Schimb de Carte Ortodoxă? Schimb de Carte Ortodoxă, am spus destul, aș putea spune despre el. Dacă doresc să afle cum a fost la fiecare întâlnire în parte, la Liceul Ovidius din Constanța, Traian, Decebal, la întâlnirile din Mehedin sau de peste tot, următoarele săptămâni, o săptămână, vor găsi toate aceste informații și fotografii de pe site-ul http://sdco.iucos.ro. O să găsească acolo toate informațiile. Iar sperăm undeva prin primăvară să putem să le oferim și întâlnirile care au fost, deoarece majoritatea a fost înregistrate video și vor putea să le achiziționeze. Cred că la o sumă foarte modică, toate acestea, toți banii care se vor să strânge vor putea fi folosiți pentru proiectele asociației viitoare care vor exista. Da, este un lucru foarte bun că aveți un suport mediatic pe care să păstrați aceste lucruri. Ele se pot constitui și în materiale de a convinge pe ceilalți că lucrul funcționează într-adevăr. Cum este ca tânăr? Cum vi s-au purtat așa tinerii pe unde ați fost? Cum sunt ei? Sunt frumoși? Sunt debusolați? Sunt serioși? Au un țel? N-au un țel? Au un ideal în viață? N-au un ideal? Sunt tineri frumoși, debusolați. Da? Da. În Constanța aș putea spune că cunosc tinerii, deoarece am avut mai multe activități în Constanța, nu neapărat Schimb de Carte, și alte proiecte. Și am început într-un fel să-i cunosc. Ceilalți tineri sunt, aș putea fi împărțiți la cei care participă la astfel de proiecte în două categorii. Tineri care vin din convingere și tineri care vin să scape de o anumită oră. Iar tinerii care vin să scape de o anumită oră intră într-o mare problemă. Intră într-o mare problemă, deoarece nu sunt sunt nedumeriți și nu știu pe ce lume se află și până la sfârșitul întâlnirii încearcă și ei să pună o întrebare două
că atunci își dau și ei seama că acum au ocazia. Da, de atunci începe să-și pună mai multe. Și... De asta au spus că au intrat într-o problemă, că dau nas în nas cu ei înșiși, de fapt. Și am întâlnit, cel puțin la Constanța, tineri care prima dată au venit să scape, de exemplu, de istorie, iar a doua oară, acum au venit nu să scape de istorie, să participe... Cu siguranță. S-au simțit atrași. Da, este o idee foarte bună aceea de a cateheza pe tineri. Biserica nu de puține ori a declarat că tinerii sunt o zonă ce trebuie catehizată mai cu atenție, sunt o categorie pe care biserica o are în vedere în mod mai pregnant, să spunem așa. De aceea, pe final, vă pun și o altă întrebare. Ați luat în calcul și colaborarea, să spunem, cu autoritățile bisericești, zis oficiale, centre eparhiale, parohii, care să se implice cumva în proiectul acesta, dat fiindcă biserica are împăstuire și tinerii? Da. Din punctul meu de vedere, aș putea spune că astfel de colaborări deja ar putea să existe prin simplu fapt că acel invitat special, care de fiecare dată a fost un preot și este paroh sau face parte dintr-o anumită parohie și este invitat să participe la acest proiect și le vorbește tinerilor necunoscuți, pentru că de multe ori nu îi cunoaște sau poate cunoaște unul, două, trei persoane, iar acela, prin simplu fapt că le vorbește și le vorbește unor copii inteligenți, copii frumoși și debusolați, îi va face pe acei tineri, și am exemple, îi va face pe acei tineri să-l caute după aceea pe părinte și într-un fel să se ducă duminica la biserică, la parohia sau la biserica unde slujește dânsul. Această colaborare neașteptată se întâmplă, neprogramată. Da. Deci apare așa, simultan. Acesta este un prim pas. După aceea poate vom colabora mai mult cu preoții parohiilor și poate, de ce nu, vom face anumite proiecte comune, special pentru parohia respectivă. Dar de unde am plecat cu proiectul, dacă acest proiect l-am fi făcut prima dată câteva biserici... Da, ne-ați spus că dacă era prima dată cu biserica, tinerii s-a simțit era mai greu, puțin debusolați. Dar astfel, dacă am mers la ea acasă, au văzut despre ce e vorba, cred că i-am putea aduce pe viitor la alte proiecte în anumite biserici. Un ultim cuvânt de la Cristian Tănase, coordonatorul proiectului Schimb de Caracter Ortodoxă. Ce ne spuneți? Acum cred că a sosit timpul să fac și eu mulțumirile. Vă mulțumesc, părinte, pentru invitații și mulțumesc de asemenea și tuturor celor care s-au implicat în acest proiect. Mulțumesc părintele Valentin Perechet, părintele Răzvan Mare, părintele Bogdan Papacostea, părintele Maxim Vlad, părintele Daniel Ivan și, nu ultimul rând, părintele Iulian Izbășoiu și, bineînțeles, și dumneavoastră. De altfel, ar trebui măcar să fie menționate sau să li se aducă mulțumiri și profesor față de care noi nu am fi putut să desfășurăm acest proiect. Doamna profesoare Ioana Râcă și Florentina Ciurariu de la Colegiul Național de Artă Regina Maria, doamnelor profesoare Mirela Lefterachi și Viorica Stan de la Liceul Teoretic Traian, doamnei profesoare Mirabela Toma de la Colegiul Național Pedagogic Constantin Brătescu, doamnelor profesoare Mariana Darlaiane și Corina Craiu de la Liceul Teoretic Ovidius, domnului profesor Răzvan Raul Ivan de la Liceul Teoretic Decebal, doamne profesori Viorica Stan de la Colegiul Național Mihai Eminescu și doamne profesoare Aurora și doamne profesoare Adrian Argată de la Liceul Teoretic George Călinescu din Constanța. De altfel, am uitat să menționez acum, mulțumesc și Inspectoratului Școlar Județean Constanța pentru că și-a dat acordul asupra acestui proiect și viitoarele proiecte. De asemenea, mulțumesc și
doamnei inspector de specialitate religie, profesor Daniela Stan. Și mulțumesc și celorlalți colaboratori ai noștri, Ascort Brașov, Inspectoratului Școlar Județean din Mehedinți, în persoana domnișoarei inspector Daniela Săftoiu și domnului Cristinel Degeratu. Mulțumesc celor de la Liceul Teoretic Grigorie Mosil din Tulcea și celor de la Liceul Teoretic Constantin Brătescu din Isaccea. Le mulțumesc tuturor, mulțumesc și colaboratorilor din străinătate, Asociația Tineri Ortodoxi Români din München și din Austria, precum și părintului Sergiu Vlad din Istanbul și Ligii Studenților Români din Străinătate, filiala Turcia. Și sper ca acest proiect să fi fost cu adevărat interesat, iar ascultătorilor într-un fel le vom promite că vom realiza și alte proiecte cultural-educative și de ce nu și cu implicații sociale, în care atât tinerii cât și alte persoane să se regăsească pe sine prin astfel de proiecte și cei care mai doresc alte informații despre proiectele noastre, despre cum ar putea să ne ajute prin sponsorizări, ar putea aștept să mă contacteze și pe adresa de e-mail cristian.tanase@asociatiaortografiti.ro și la numărul de telefon 0722 733 435. Și sperăm ca data viitoare, dacă acum în Constanța am făcut în 7 centre, iar în total în 10 orașe, data viitoare, la următorul proiect, să facem, cum a spus și dumneavoastră, de ce nu în majoritatea județelor din țară, astfel fiecare să poată să se regăsească pe sine și să afle răspunsul la întrebările pe care îi macină, care îi frământă. Vă mulțumesc pentru prezența în studio astăzi. Radio Dobrogea, din abnegație și din obligație, va sta alături de dumneavoastră, pentru că scopul nostru este să aducem valorile ortodoxiei în societate, așa că pe noi puteți conta. Dea bunul Dumnezeu să aveți un an viitor mai bogat în proiecte și să veniți pe la Constanța cu întâlniri interesante în care tinerii să se simtă, cum spuneați, lămuriți și regăsindu-se pe sine în fața lui Dumnezeu. Mulțumesc și eu frumos, părinte, pentru invitație și pentru că ne-ați susținut de fiecare dată și cu siguranță ne veți susține în continuare și atât dumneavoastră cât și ascultătorilor, sărbători cu bine și să ne vedem sănătoși, să ne reauzim la anul cu alte proiecte. La mulți ani, toate cele bune. Cristian Tănase, coordonatorul proiectului Schimb de Carte Ortodoxă la Radio Dobrogea, pune în punct emisiunii de astăzi. Să ne auzim sănătoși, bucuroși și voioși. Doamne ajută! Doamne ajută!